Bună ziua, frumoșii mei Capricorn! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire în sfârșit și pentru voi, pentru luna mai 2024. După cum știm, în această etalare fuzionăm cele două categorii de Capricorn, cei care aveți o relație și cei care sunteți singuri, burlaci sau separați. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi, dar nu uitați că avem 3 mesaje din acest minunat oracol în comun pentru voi toți, da? Așadar, hai să vedem care sunt principalele mesaje sau cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de pe acest canal în legătură cu iubirea pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Ok. Avem cărțile pregătite, începem misiune și voi sunteți în misiune. Cred că în ultima perioadă am văzut, da, nu vreau să-mi greșesc pentru că e posibil să fie pe celălalt canal, la Taur, am văzut foarte mult repetându-se această carte. Aici vorbim despre misiunea de a te vedea, de a nu, mie vine să spun de a nu te mai judeca, pentru că eu știu că noi Capricornii, da, eu sunt ascendent, după cum știți, ne criticăm foarte mult, ne uităm și niciodată nu ne place în totalitate de noi. Am fi putut să facem mai bine, am fi putut să arătăm mai bine, am fi putut să avem o altă părere despre noi. Aici este vorba despre multă judecată și probabil că această carte ne spune: uite-te un pic mai bine în oglindă. Nu te mai vedea atât de mic câteodată sau atât de mare câteodată, pentru că poate în anumite momente te vezi așa ca un nei ca nimeni, iar în alte momente te vezi așa foarte, vai de mine, ce tare sunt, nu? Cel mai tare din parcare. Și aici ar putea să fie pentru unii dintre voi, luna mai e momentul să te uiți cu adevărat și să-ți vezi atât calitățile cât și defectele, pentru că este cel mai ușor să acceptăm că avem și una și alta, toți, da? Nu doar Capricornii. Următoarea carte este iubire de sine. Totul are legătură cu iubirea de sine, dragii mei. Tu trebuie să te privești în oglindă, să-ți accepti aceste două părți despre tine sau aceste două părți care le ai în tine. Și vine să spun să le iubești pe amândouă. Atenție! Nu știu pentru cine este acest mesaj. Iubește-ți ambele fațete. Și avem echilibru aici. Următorul mesaj pentru voi este pentru că dacă atunci când reușim să acceptăm aceste două părți pe care le avem în noi, învățăm să le iubim, să ne iubim așa cum suntem, fără să ne mai criticăm, să ne mai judecăm, recuperăm echilibrul interior. Nu ne mai este frică de rechini aici, da? Avem rechini. Nu ne mai este frică că atunci când o să cădem, o să murim sau o să ne mănânce cineva. Foarte interesant aici. Mesajele pentru voi îmi plac foarte tare și aici avem pace. Ia uite ce frumos. Moment de pace, vine să spun, pentru Capricorn, luna mai. Pace din punct de vedere sufletesc, pentru că ei pot înțelege că este momentul să se oprească din a se critica, este momentul să se iubească cu adevărat și este momentul să se echilibreze ca să-și poată găsi sau să își poată trăi viața în liniște și pace de acum înainte. Foarte frumoase mesaje pentru voi. Hai să vedem. Începem cu cărțile de tarot începem cu cei care aveți o relație deja, dragii mei. Stați așa să mă mișc un pic, că eu sunt așa mai mișcătoare, că nu pot să stau așa prea mult într-un singur loc. Și să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem cum se aspectează luna mai din punct de vedere emoțional. Ok. 6 de cupe, vine trecutul. Poate te vei simți mai nostalgic în următoarea perioadă. Împăratul, wow! Și as de monede. Cei care aveți o relație, vă văd privind mult în trecut, dar nu pentru a, pur și simplu pentru a, nu știu, căuta nod în papură acestui trecut, ci pur și simplu îl priviți. Aici e ca și cum privesc trecutul și văd
cât de mult am crescut, cât de mult m-am maturizat în relația asta sau cât de mult m-a maturizat relația asta, pentru că aici avem un as de monede, adică aici s-a construit un Capricorn pentru unii dintre voi, un Capricorn foarte bine structurat, disciplinat, un lider, iar pentru alții dintre voi, atenție că ar putea să fie conotația de controlator, dominant, pentru că împăratul, ca orice altă carte, are ambele fațete, alb și negru. De-aia spun că e momentul să te uiți în oglindă și să-ți accepti toate calitățile și defectele. Da? Ideea este că tu te uiți în oglindă și mie îmi vine să spun că e ca și cum tu ești recunoscător sau îi mulțumești cumva vieții, îi mulțumești partenerului că a existat în viața ta și că te-a făcut să crești sau ați crescut împreună. Aici e o chestie de recunoștință, simt eu, nu simt tiranie, încă nu văd nimic de genul ăsta. Da? Vorbim despre o relație serioasă, o relație construită cu baze solide, o relație bazată pe respect și pe, îmi vine să spun, pe construcție. Aici nu vorbim despre Capricorni care au relații urâte. Deocamdată nu văd nimic de genul ăsta, da? Hai să vedem în continuare. Lumea, se închid capitole în viața Capricornilor, 5 de cupe, capitole din trecut, capitole dureroase care ar putea să aibă o legătură cu tine, cu ceea ce tu simțeai sau cu ceea ce te-a dezamăgit la partenerul de viață. Ca și cum mă eliberez de toate, hai să zicem așa, privind în trecut, mă eliberez de toate tâmpenile astea sau de dezamăgirile pe care le-am avut pe parcursul relației noastre, pentru că acum observ de fapt cât de mult m-au făcut să cresc aceste dezamăgiri și momente neplăcute. Da? Deci aici este vorba de a se regăsi. Mulți dintre Capricorn se regăsesc pe ei înșiși în ciuda suferinței sau a dezamăgirii. E ca și cum acum o iau pe pozitiv, da? Nu mai stau să mă plâng, vai Doamne, ce urâtă e relația mea, ci pur și simplu îmi dau seama că de fapt tot ce a fost urât în relația mea m-a dus la creștere, n-a făcut decât să mă crească și fac pace odată și închid trecutul ăsta, da? Se închide un capitol important a multor Capricorni. Și am luat cărțile invers, ok, avem forța. Vezi? Exact ce spuneam. Deci aici nici măcar nu mai trebuie să mai completez, pentru că am spus deja, da? Simți că ai devenit o persoană integră, o persoană crescută, cu foarte multă experiență de viață, o persoană puternică, o persoană bine construită, pentru că au existat dezamăgiri și au existat urăciuni, îmi vine să zic. A existat urâtul și aici tot ce a fost urât nu s-a transformat, ci ai învățat prin durere, îmi vine să zic. Ai crescut prin durere. Mulți dintre noi creștem atunci când doare. Dacă nu ne doare, suntem așa în zona de confort și dormim în papuci, cum zic eu. Da? Dar a durut și cum a durut aici a existat o evoluție. Da? Avem evoluția. Dar se închide. E ca și cum gata, ok, trecutul a trecut, ce a fost, nu mai contează. De acum înainte, singurul lucru important este construcția sau reconstrucția acestei relații. 5 de monede, cavaler de bâte, 3 de spade. Foarte interesant. Aici avem Marea Preoteasă. Unii dintre voi, Marea Preoteasă ne arată energia voastră ca relație, da? Nu doar a ta. Sunteți persoane mature, sunteți persoane care ați învățat foarte multe și tu și partenerul de viață ați învățat foarte multe. Foarte intuitivi, amândoi îmi vine să spun. Ce se întâmplă aici la sfârșitul acestei talări? Dacă tu ajungi să te vezi pe tine, într-adevăr,
ca un împărat, dar în partea lui pozitivă, da? Protector, disciplinat, atent și așa mai departe, recunoscător că ai crescut în această relație. Dacă tu reușești, vibrezi în această parte pozitivă, închizi acel capitol al trecutului. Închizi, inclusiv vorbim despre o rană, pentru unii dintre voi o rană de abandon, o rană de... Poate trecutul ăsta vine la bagaj cu credința că ai fost înșelat. N-aș spune că e real. Doar în mintea ta a existat tot. Pentru că atunci când sufletul doare sau plânge, nu ne transmite emoții pozitive. Când suferim, nu avem emoții pozitive. Și aici vedem toată durerea. Faptul că ai ajuns o persoană atât de bine structurată prin suferință și atât de bine crescută prin suferință, te face să vezi, să privești realist, îmi vine să spun, și să mai ai umbra de tristețe, ca și cum de ce nu mi-am dat, nu că de ce nu mi-am dat seama la timp, de ce n-am putut să văd că totul era în mintea mea, de ce n-am putut să văd că de fapt era, îmi provocam singur suferință, pentru că poate eram prea impulsiv, poate tot timpul nu știu, trânteam așa, cum spun eu, muci în fasole, nu? Ca și cum eu sunt sigur că tu o să mă părăsești, eu sunt sigur că tu m-ai înșelat, eu sunt sigur că tu, nu știu, ce spuneai tu acolo, da? Totul era din impuls. Eu aici nu văd o relație între un aventurier și o persoană stăpână pe ea, nu. Eu aici văd, e ca și cum amintirile, pentru că ori tu, ori amândoi aici priviți mult, evaluați mult trecutul și prezentul. Și pentru voi prezentul este foarte important. Vrem să construim aici, nu vrem să distrugem nimic, indiferent prin ce am trecut. Da? Pentru că aici se vede că s-a trecut prin multă suferință. Dar ideea este că aici se vrea închiderea. Închiderea unor capitole. Pentru unii dintre voi, în cazul în care, hai să zicem așa, încă mai există această dezamăgire, încă mai există această bănuială, încă mai există această suferință, în luna mai sau începând din luna mai, probabil că n-ar strica să te uiți foarte bine în realitate, da? Puteți evalua acel trecut, dar pentru că aici am o senzație, pentru unii dintre voi există încă senzația de victimă. Eu sunt victimă în relația asta. Da? Și atunci, în momentul în care există conotația de victimă, devenim tiranici. Să nu uităm de cealaltă fațetă a împăratului, pentru că aici avem două fețe, calități și defecte, fiecare dintre noi. Da? Dacă eu consider că sunt victima acestei relații, dar în continuare rămân în relația asta, pentru că, pentru mine e importantă, că e din punct de vedere financiar, că e din punct de vedere al oricărei alte stabilități care e importantă pentru tine, e momentul să văd că sunt o victimă și e momentul să văd că eu nu mai trebuie să, nu că nu mai trebuie, că în mâna mea stă, doar eu pot, doar eu am puterea să
De-aia spun că aici e vorba despre intuiție. Doar eu am puterea să intuiesc sau să simt, dacă vrei, că toată această senzație de victimă pe care o am trebuie să o depășesc, când vine să zic. E vorba de a depăși, pentru că dacă tu nu mai ai de-a face cu o persoană care sau poate, nu știu, s-a terminat perioada în care celălalt a fost aventurier, poate, unii dintre voi ați avut într-adevăr parte de un aventurier în viața voastră, poate s-a terminat perioada, poate nu mai e așa de zbuciumat și nu mai e căutător de aventuri. Aici e vorba despre ce fac cu ceea ce simt. Devin tiranic și acaparator sau, nu știu dacă e corect în românește, sau controlator cu celălalt, îl manipulez ca să facă ce vreau eu, sau am curaj să recunosc că m-am lăsat dus de val și am devenit victimă singur. Da? Victimă, aici este vorba despre victimă și și tiran. Din victimă devin tiran. Ar putea să fie atenție mare pentru asta. Dacă vă regăsiți în aspectul ăsta, da? Pentru că aici este vorba de a-mi integra aceste două părți ale mele. Nu știu în ce extreme vă regăsiți fiecare dintre voi, dar aici este nevoie de a-mi iubi aceste două părți, după cum am spus la început, și este vorba despre a echilibra, a mă echilibra pe mine, a trăi în pace și liniște și a echilibra relația. Despre asta e vorba în această etalare, da? Deci eu nu pot concentra sau nu pot să spun că aici, în această etalare, vorbim despre Capricorn care se despart, despre Capricorn care, nu știu, vor suferi, nu, pentru că în totalitatea acestor mesaje cu cărțile tarot mie asta îmi transmit, da? Că unii dintre voi o să închideți capitolul cu o persoană din trecutul vostru care sunteți mai mult singuri decât împreună în această relație. Da, poate să fie. Poate fi pentru celălalt o mare dezamăgire, ca și cum nu-i vine să creadă că poți tu să zici așa ceva. Da, poate fi. Dar pentru poate 1% dintre voi, nici de cum pentru mai multe persoane. Aici este vorba despre o stare emoțională, o dorință a unei relații, a unui progres în relație, pentru că aici se vrea ceva palpabil. Și căutarea păcii și liniștii, pentru că e momentul să se încheie aici un capitol trist, dureros, dezamăgitor pentru mulți dintre voi. Că unii veți încheia acest capitol punând capăt acestei relații, depinde foarte mult, nu este o etalare personală, așadar, dragii mei, cam asta e ceea ce vedem pentru voi cei care aveți o relație. Hai să vedem pentru cei singuri, Capricorni singuri. Dacă nu ați văzut explicația cărților de oracol, mergeți înapoi la introducere, vedeți ce explicație am dat acolo și apoi vă întoarceți să vedeți această etalare care este pentru voi, cei singuri, burlaci sau separați, iubire, luna mai 2024. Spânzuratul, moment de pauză pentru a reflecta, 10 de cupe și soarele, wow! Dragii mei, eu cred că aici nu e neapărat un moment de pauză, ci este aici o mare iluminare pentru foarte mulți dintre voi. Iluminarea are de văzut cu în sfârșit înțeleg, în sfârșit mă eliberez. De ce mă eliberez? Poate unii dintre voi vă eliberați de această critică despre care vorbeam în trecut. Că nu sunt, nu știu, nu sunt frumos, nu sunt deștept, nu sunt om de afaceri, nu sunt nu știu, bulibașa și sunt un simplu
nu știu, o simplă persoană care are un simplu loc de muncă și atât, și poate asta a fost ultima perioadă prin care tu te criticai atât de mult, da? Nu sunt aia, nu sunt aia, n-am de aia, n-am de aia. Și acum este ca și cum în sfârșit te eliberezi de acest aspect al tău. Probabil că ai învățat pe parcursul ultimelor luni, ai învățat să te mai iubești un pic sau să te iubești exact așa cum ești, indiferent că ai sau n-ai, indiferent că ești frumos sau nu ești frumos, ai reușit să menții sau să ajungi la un cert echilibru, nu neapărat să-l menții, și este ca și cum te-ai împăcat cu tine însuți sau te-ai împăcat cu ceea ce ți s-a dat, da? E ca și cum, băi, ok, ăsta sunt, trebuie să mă accept, trebuie să învăț să mă iubesc așa cum sunt și trebuie neapărat să-mi schimb părerea despre mine. Aici a avut loc sau va avea loc în această lună o mare eliberare în ceea ce privește că eu nu voi găsi niciodată o familie sau nu voi găsi persoană care să mă iubească așa cum sunt eu, pentru că sunt cumva aici da? Nemulțumit, să zicem așa. Ok. Pentru unii dintre voi se aspectează foarte frumos aici iubirea, dragii mei. E posibil să formați o relație închegată cu cineva după o pauză. Nu știu dacă unii dintre voi poate ați cunoscut pe cineva acum câteva luni în urmă, nu a dat, ca și cum n-a ieșit nimic de acolo, a rămas suspendată cumva așa relația, dacă vrei. Dar în această perioadă e ca și cum ceva se întâmplă. Aici ori tu vei conștientiza, băi, stai puțin că eu vreau să fiu persoana asta, poate te-ai îndrăgostit cândva în trecut de cineva, n-ai avut curaj să-i spui. Și aici e ca și cum ți se face click în cap și zici, băi, dar de ce am stat mă ca fraierul aici? Am stat așa și niciodată n-am vorbit cu persoana asta. Pentru că soarele înseamnă și comunicare. Niciodată n-am vorbit cu persoana asta și mi-ar fi plăcut să putem să avem o relație serioasă. Pentru unii dintre voi e vorba despre asta. De ce? Pentru că aveați o părere foarte proastă despre voi. Și acum, în sfârșit ți-ai regăsit echilibru, în sfârșit ți-ai regăsit pacea interioară și ai învățat să te iubești și să te accepti așa cum ești, probabil că aici face click-ul și spui, ups, ia stai așa, hai să punem una pe telefon și să-i scriu sau să, nu știu, să o invit la o cafea. 8 de spade. Dar avem o virgulă. Împăratul nu te lasă orgoliu. Te n-ai ce să-ți povestesc. 8 de bâte. Nu te lasă orgoliu să te duci tu să fii, nu să te duci, să fii tu primul care dai un mesaj. Dragii mei, lăsați prostiile astea. Aici în condiționare mentală ești așa de îndoctrinat de vezi, Doamne, cine trebuie să facă primul pas. Mai ales mă refer dacă tu ești femeie. Pentru că dacă aici vorbim despre o femeie care a avut probabil pe cineva cu care și-ar fi dorit să aibă o relație și poate tu ai fost cea care a suspendat contactul cu această persoană, aici mi-e indiferent. Nu contează ce te blochează din punct de vedere mental. E doar ego. Dacă tu ești o persoană matură, acum din nou vorbim, femeie, bărbat, nu contează. Dacă tu ești o persoană matură, ai ajuns la o anumită vârstă, nu contează vârsta, maturitatea nu e vârstă. Vorbim de persoane care s-au trezit la realitate, da? Despre asta vorbim. Dacă tu înțelegi mult mai multe lucruri în momentul de față, nu are de ce să te rețină. Vezi, Doamne, și dacă aici o să mă blocheze sau dacă, nu știu ce, nu mai contează, tu asumă-ți. Aici e vorba de a-mi asuma responsabilitatea și eu o să fiu primul care pun mâna pe telefon sau pe, nu știu, îi scriu pe Facebook, nu contează. Eu sunt cel care inițiază comunicarea aici. Nu te mai lăsa, nu mai fi îndoctrinat, da? Nu. Pune mâna și fă ceva. Iar vă cert. Hai să vedem mai departe. Turnul. Da? E momentul să te trezești. Din nou trezeala aici. Trezire.
As de monede, vezi? Și steaua, dragii mei. Da, aici vorba despre o împăcare. Steaua confirmă această împăcare sau, mă rog, dacă a fost doar o tentativă de relație și nu s-a ajuns la o relație cu persoana asta, este momentul să îndrăzniți, ca și cum aici. Nu îți pierde niciodată speranța și nu te lăsa indus în frici sau nu sta blocat, pune mâna și fă ceva. Vorbește cu persoana asta. Avem 10 de spade aici. Moartea ego-ului. Wow, ce tare. Aici e momentul ca ego-ul tău să dispară din peisaj. Pentru că ego-ul vrea să ne controleze întotdeauna, dragii mei. Am mai vorbit despre acest aspect și aici este vorba despre mă simt, energia ta în această perioadă este una de ca și cum te sufoci. Aoleu, cum fac asta? Cum să fac asta aici? Îți intră coșmarul din nou, da? 8 de spade, aici lipsește 9 de spade între cărțile astea două. Îți induci singur coșmarul, îți rămâi fără aer, îți intră anxietatea doar gândindu-te că oarecum o reacționa persoana aia dacă îi scriu. Ia încearcă și vezi. Da, pentru unii dintre voi ar putea să fie, dar aici e vorba despre asumare. Doamne, dacă eu am ajuns să fiu mai treaz decât eram înainte oricum, da? Să conștientizez foarte multe lucruri. M-am echilibrat în ultima perioadă, sunt în pace cu mine însumi, mă accept așa cum sunt, da? Aici există un echilibru, o construcție foarte bună. Dacă eu sunt o persoană matură și asumată, ce mai contează ce îmi va spune persoana aia? Că poate mă trimite la plimbare, poate zice, ia uite mă și pe ăsta s-a trezit acum după 15 ani să-mi scrie mie și te trimite la plimbare aici, cu turnul ar putea să fie pentru. Dar turnul nu este un refuz neapărat, turnul este, da, într-adevăr, poate așa îți cade ca un fulger în cap, poate îți zice vreo 2 persoane aia, te pune un pic la locul tău că ai stat prea mult timp să pierzi, da, ai pierdut prea mult timp. Dar nu aș spune neapărat că e un refuz, pentru că aici, ia uite ce avem, deci nu are cum aici. As de monede și avem steaua, deci aici este vorba despre unele persoane care de fapt ele sunt sufocate de frica, nu neapărat frică, nu știu cum să zic, pur și simplu anxietatea că rămâi fără aer, nu ca și cum, băi, dar n-am vorbit cu persoana asta de 10 ani, 15 ani, nici nu știu, o fi însurat, nu o fi măritată, nu o fi, nu știu, nu contează. Scrie-i. Tu trebuie să fii cel care faci acest pas. Pentru că aici vorbim despre o relație solidă, o relație, conotația este de împăcare. Ne împăcăm sau pornim. Vindecăm ce a fost de vindecat fiecare dintre noi, ne scoatem la suprafață sau prin această comunicare, bineînțeles, ce facem este că recunoaștem, da? Recunoaștem, scoatem la suprafață ca să putem să depășim momentul de păreri de rău că au trecut atât de mulți ani și nu am contactat unul cu celălalt, nu? Aici este vorba foarte mult de eliberarea fricilor, a blocajelor pentru mulți dintre voi și de a începe o nouă viață, un viitor aici, un viitor cu această persoană, aș spune, un viitor stabil, dragii mei. Nu știu. Pentru cei care vă regăsiți, n-are cum să fie pentru toată lumea. Știți că eu fac etalări destul de ciudate și n-are cum să fie pentru toată lumea, dar cam asta e în principiu ceea ce vedem. Nu mai am altceva, dragii mei, eu vă doresc curaj. Da? Faceți pasul și îmi povestiți după aia dacă e. Vă pup. Ne vedem data viitoare.